de zile, că dacă vreau să văd, să mă duc personal acolo să le văd. Oameni buni, nu ne jucăm. Pentru că aceste lucruri implică, în momentul în care ne gândim la legislația din construcții, sunt infracțiuni. Și plus că sunt legate de bani publici, sunt niște lucruri care trebuie plătite și cineva trebuie să plătească toate prostiile care se derulează. Iarăși, nu trebuie eu să sesizez acest lucru. Eu mă opresc la partea de istorie a orașului și sunt convinsă că există, se pot autosesiza poliția, inspecția în construcții, funcționarii primăriei care au aceste acte. Fiecare dintre ei pot să spună, uite, am găsit aici această greșeală, hai să o îndreptăm, pentru că orice lucru se poate îndrepta. Hai să facem. Doamna arhitect, în încheiere, ce mesaj le transmiteți câmpulungenilor? Este o situație gravă și tristă. Sunt supărată că s-a întâmplat acest lucru în orașul nostru. După ce era uzinarul, n-a mai fost și populația, sunt mulți oameni care nu au locuri de muncă. De curând m-am dus la Kaufland și deja erau 5 mesaje de caut loc de muncă, muncitor în construcții, necalificat. Până acum nu erau așa de multe. În acest oraș în care există o situație economică gravă, e păcat că se întâmplă aceste lucruri. Noi avem o valoare la care să ne referim. Este istoria acestui oraș. Este ca și cum ai avea rădăcini adânc înfipte în pământul tău și de acolo trebuie să-ți tragi seva. În momentul în care noi apreciem valorile istorice ale orașului, putem crește. În momentul în care noi nu vrem să ținem cont de aceste valori ale orașului și plantăm spații verzi, ca și cum am fi în Mioveni sau în Pitești sau în Craiova sau în orice alt oraș care nu are trecutul Câmpul Lungului, nu e bine. Orice ai vrea să faci bine, plantând flori, făcând ceva frumos, nu e greșit. Dar trebuie să ții cont de istoria acelui loc, pentru că dacă nu ții cont de istorie, e ca și cum ți-ai tăia rădăcinile și la primul vânt cazi. Gata.